210 Production. Yo, 210 Production Studio, tot Șușanu, și șmenul cu ceva mișto. Adevărat vibrator. Dacă te-și dă sexy, ai putea să joci ușor cu mine în filme interzise minorilor. Am putea juca chiar și în filme de acțiune. Eu să ca tot timpul deasupra pe tine. Numărul 1, numărul 1, numărul 1. Numărul 1, numărul 1, numărul 1. Ești numărul 1, numărul 1, numărul 1. Ești doar tu, numai tu, numai tu. Ești number one. Para, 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 para. Faci concurența praf, pardaf. Pa, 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 pa. Adevărat vibrator. La cât sunt de dulce se știe, fără pic de modestie. Te spun de mă săruți direct, te îmbolnăvești de diabet. La cât sunt de dulce se știe, fără pic de modestie. Te spun de mă săruți direct, te îmbolnăvești de diabet. Adevărat vibrator. Dacă te-și dă sexy, ai putea să joci ușor cu mine în filme interzise minorilor. Am putea juca chiar și în filme de acțiune. Eu să ca tot timpul deasupra pe tine. Numărul 1, numărul 1, numărul 1. Numărul 1, numărul 1, numărul 1. Ești numărul 1, numărul 1, numărul 1. Ești doar tu, numai tu, numai tu. Ești number one. Para, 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 para. Faci concurența praf, pardaf. Pa, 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 pa.